Asta e cea mai mare nebunie pe care ați făcut-o în viața dumneavoastră, să intrați din postura de om nevinovat, aproape un mielușor în lumea asta nebună a fotbalului, pe care o știți într-un fel sau altul. Până la urmă mă întorc la locul în care am copilărit și mi-am petrecut tinerețea în fotbalul românesc, în postură de jucător, postură de arbitru, președinte timp de 9 ani a Asociației Județene de Fotbal Maramureș. Practic mă întorc acolo unde am copilărit și mi-am petrecut tinerețea. Aș vrea să vă întreb dacă a existat vreun moment în care v-a fost teamă de propunerea pe care ați primit-o, aceea de a deveni președintele echipei campioane. Primul răspuns a fost nu. Acela a fost instinctul, știam că am o oarecare obligație față de Agenția Națională Antidoping, față de sportul românesc, față de proiectele pe care le-am demarat, față de colegii mei de la ANAT, și atunci instinctul de a spune nu a fost mult mai aproape, motiv pentru care a fost și prima reacție pe care am avut-o în momentul în care mi s-a făcut oferta. Ai zice că poate la un moment dat, nu știu, de-aia vă întreb, aveți cumva senzația că trebuie să luptați pentru întreg fotbalul românesc într-un fel sau numai pentru clubul pe care îl reprezentați mai nou? Până la urmă avem o datorie morală față de țară și una din dorințele mele a fost și s-a potrivit cu ceea ce de fapt s-a demarat, început la nivel de discuție în Cluj. Dorința principală a fost în a avea o academie de juniori model în nordul României, să dăm șansă tinerilor talentați să fie pregătiți cât mai bine și să ajungă să joace la echipele naționale ale României. Aveți deja un pronostic pentru echipa campioană a actualului sezon, chiar dacă sezonul e într-o fază foarte incipientă? Ar fi prematur să discutăm. Ce e important că a crescut nivelul, avem FCSB-ul, Craiova, două echipe cu întăriri serioase, în special la nivelul băncii tehnice, și nu pot decât să-i felicit pentru alegerile făcute. Avem Botoșanul, Rapidul, care sunt pe primele locuri și atunci automat, alături de CFR, sunt pretendente pentru câștigarea campionatului, oricare dintre ele poate să ajungă acolo. Înainte de a fi președinte la CFR, aveați vreo echipă favorită? În acest moment sunt președinte la ANAD. Nu am semnat cu CFR-ul, doar am bătut palma și s-au stabilit anumite condiții și mă concentrez în mod special pentru ceea ce trebuie făcut la Agenția Națională Antidoping, pentru că urmează să meargă legea care a fost adoptată de guvern în Parlament în procedură de urgență, o lege care suntem obligați ca să o adoptăm, ulterior să fie promulgată de președinte, pentru a recăpăta conformitatea agenției, conformitate care în acest moment este pierdută, cu cel mai mic nivel de sancțiuni, pentru că în continuare România și sportul românesc are voie să participe la Jocuri Olimpice și Paralimpice. Noi avem cazurile de gestionare și de prelevare pe care le organizăm, acțiuni educative, și atunci, cu toate acestea, în a reuși să câștigăm conformitatea, suntem obligați să ne asigurăm că legea va fi votată de politicieni cât mai repede în Parlament. Și din perspectiva lui Cristi Balaș, când va face trecerea de la stat la privat atunci? Când va deveni efectiv? Când va pune semnătura pe contractul cu CFR Cluj? În principiu, luna viitoare, adică octombrie. Luna viitoare, adică în octombrie. Data la care voi merge efectiv la Cluj rămâne de văzut. Repet, mă concentrez asupra legii, să mă asigur că protejez agenția, nu pierdem ceea ce am construit în acești ani. Ce promit, că vom face o conferință de presă în care presa va fi invitată să prezint un raport de activitate pentru ceea ce am făcut în acești ani, perspective, propuneri pe care le-am gândit și urmează să le dezvolt, și sper ca cel care mă va înlocui să conducă în continuare agenția, cel puțin la nivelul la care am făcut eu. Din partea mea, așa cum am promis și celor de la OADA, va avea tot sprijinul și sunt convins că atât timp cât nu există persoană de nelocuit, agenția antidoping din România va avea viitor. Ultima întrebare, din perspectiva dumneavoastră de fost mare arbitru și
din perspectiva de viitor președinte de club, cât de multă nevoie are fotbalul românesc de sistemul VAR? Arbitrajul este într-o oarecare regresă, așa cum am spus de nenumărate ori la televizor, și un motiv în plus să ne folosim de această oportunitate care a apărut VAR-ul și care va ajuta arbitrii să elimine greșelile majore. Până la urmă, nu trebuie să ne păcălim și ar fi păcat în continuare să ne ascundem anumite rezultate slabe în spatele greșelilor de arbitraj. Uneori există, înțeleg pe cei care răbufnesc și se plâng, o fac din dorința de a nu mai apărea greșeli împotriva echipei lor, dar când va exista VAR-ul, va fi o oarecare uniformitate și greșelile majore, nu toate, vor dispărea. Iertare, mai pun încă o singură întrebare. Sunteți pregătit pentru părțile alea mai urâte ale fotbalului, alea în care suporterii reproșează toate tuturor? Am crescut în fotbal, în cel mai greu domeniu de activitate din fotbal, arbitrajul, contestat, cu șansa presei care și a conducătorilor care uneori sau care au avut de fiecare dată grijă să-mi spună când am greșit, motiv pentru care am încercat să fac tot ceea ce a depins de mine să nu mai apar în presă la capitolul contestări. Nu-mi plăcea, era o poziție ingrată, dar toate acele proteste au avut rolul lor, că nu au făcut decât să mă facă să fiu mai bun.